Bun găsit, dragi prieteni! Nu știu dacă ați văzut prezentarea, ultima prezentare de modă a celor de la Balenciaga. Era acea prezentare în care, mă rog, toate modelele păreau îmbrăcate în niște costume ale unor insecte, practic, că păreau deghizate în niște insecte, așa, la mărime, nu știu, mult mai mare. Din cap până în picioare, mulate, cu niște, nu știu, pur și simplu, le lipseau aripile. Mi s-a părut foarte interesantă prezentarea aceea de modă. Sigur, era o prezentare de tip haute couture, nu pret-à-porter, și care arăta până la urmă tendințele așa cum le-au văzut cei de la Balenciaga. Acum, nu știu dacă v-au plăcut sau nu, dar cu siguranță ne-au șocat pe toți. Până la urmă, acesta cred că a fost și scopul, nici de cum acela de a ne impresiona într-un mod pozitiv, ci pur și simplu a ne șoca. S-a vorbit foarte mult, s-au dat acele filmulețe cu plimbarea celor de pe catwalk în mai toate fluxurile de știri, în toată lumea. Toți ne-am, sau o mare parte dintre noi, am urmărit aceste modele îmbrăcate din cap până în picioare în costume de insectă. Acum, noi știm să facem diferența între haine de stradă și hainele acelea. Kim Kardashian a purtat un costum asemănător, nu vă o să-i spun ținută, ci mai cu seamă. Mi se pare că este vorba despre un costum din acesta de tip insectă la un eveniment monden și asta a fost ca un fel de avantpremieră a colecției ce urma să fie lansată. Și sigur, a fost de unii apreciată, de alții criticată. Până la urmă, aceste controverse li se potrivesc marilor vedete pentru a atrage din nou popularitate și familia Kardashian a fost întotdeauna în centrul atenției, dar și a știut să-și atragă până la urmă atenția și zvonurile lansate cu bună știință, chiar dacă au fost din punct de vedere negativ, i-au ajutat în a câștiga tot felul de contracte. Acum, eu cred că să ne uităm la astfel de costume, să ne gândim cam cum ne-am dorit să arate omul viitorului și să luăm măsuri de aici înainte dacă am vrea ca băieții, fetele noastre, băieții, copiii noștri în general să nu ajungă în acest hal. Acum, eu nu sunt un critic de modă sub nicio formă, nici nu am fost în tendințe, dar mi se pare că se vede cu ochiul liber că direcția pe care au luat-o, a luat-o moda în acest moment nu este una bună și poate că vom reuși să... mă rog, nu toate tendințele sunt în concordanță cu colecția celor de la Balenciaga, dar mi se pare că din ce în ce mai mult se mizează pe acest tip de om roboțel în costum de insectă care nu aude, nu vede, merge înainte, așa cum îi se spune. Vă pup și ne revedem mâine dimineață, un like și un subscribe canalului meu de YouTube, Perfect Home Media.